Pe Tine, Doamne, Te slăvesc, tot cei ceresc și pământesc, pe Tine Te lăudăm, văzduhul tot cu noi și vânt, Ție slujesc ca unui sfânt, pe Tine Te lăudăm, pământul întreg cât e de greu, se învârte tot de dragul Tău, pe Tine Te lăudăm și întreaga natura. Este El bunătăților dătătorul de viață, vino și te sălășluiește într noi și ne curățește toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău cel Sfânt. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, și a Sfântului Duh. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! A stat Solomon înaintea jefenicul Domnului în fața întregii adunări a lui Israel și a ridicat mâinile sale la cer și a zis: Doamne Dumnezeul lui Israel, nu ești Dumnezeu asemenea Ție, nici în cer sus, nici pe pământ jos. Vreme ce cerul cerurilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Rugăciunea Sfinților Părinților, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu nostru, fiește pe noi. Amin. Dumnezeule, curățește-ne pe păcătoși și ne miluiești. Dumnezeule, curățește-ne pe păcătoși și ne miluiești. Dumnezeule, curățește-ne pe păcătoși și ne miluiești. Împărate cele mângâietorii cu adevărului, care te zânești toate biserici bunătăților de viață, vină și te săvârșești și noi și ne curățești pe noi toate înțelepția și mântuiește bunătățile noastre. Slavă în Dumnezeu și prepomenul slavă în Dumnezeu și te vom împarte la curvei. Doamne, Dumnezeu, binecide! Poruncește! Porunciți înalt, prea Sfinte Stăpâne, pe robul Dumnezeu Constantin. Amin. Și a Fiului, și a Sfântului Duh, Amin. și pururea vecii vecilor. Amin. Mila și cu durere și ghizoare ale unului cu Fiul Tău care e binecuvântat, pentru prea sfânt viața pe tot Duhul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune.
din Faptele Sfinților Apostoli, citire. Romaminte. În zilele acelea, Pavel și Barnaba petreceau în Antiohia, învățând și binevestind, împreună cu mulți alții, cuvântul Domnului. Și după câteva zile, Pavel a zis către Barnaba: întorcându-ne să cercetăm cum se află frații noștri în toate cetățile ei, încât s-au despărțit unul de altul, și Barnaba, luând pe Marcul, a plecat cu corabia la Cipru. Iar Pavel, alegând pe Sila, a plecat, fiind încredințat de către frați Harului Domnului, și străbătea în Siria și Cinicia, întărind bisericile. Pace celui ce ai citit, binecuvântat și Dumnezeu nostru, totdeauna acum și pura și vecii vecilor. Amin. Te Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte la ce ai de revizitat Dumnezeu, Dumnezeu și slujbe acela pentru statele Sfinților și prea ale tale. Ceea ce poate ne mai simte într-o că acesta Constantina pe vrei să slujească în tale biserici. Până stăpâne, vedeți prezent în toate neosândit și de lui să iubească bună cuvință ca tale. Să-și adă înaintea ușilor castelor cu prinde mei în portul slavii tale. Și să vedeți pe Dumnezeu biserica de asistând ca pe mulțumim timp de rând aducând loc de tătare. La altfel de să vârșiți drobactopene ca să împărtășați la ei la doamenirea ta de răstat și din păpuție. A ta este împărăcești de slava Tatălui și a Fiului și Sfântului, acum și pururea și vecilor. Amin. Toți suntem credincioși. Toți suntem credincioși. Toți suntem credincioși. Și tainic și veterni la capul Crăciunii. Asta e banul Mântuitorului Iisus Hristos. Vremea să sluji Domnului binecuvântat, să ne Dumnezeu nostru, Dumnezeu de pace, Dumnezeu de plăcerea sa, totdeauna cu pura și vecii vecilor. Amin. Binecuvintează, Părinte! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului, să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pace de sus și pentru mântuirea sufletului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, țara aceasta și pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Mântuirea Duhului, pentru mișcarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice Domnului să ne rugăm. Să o stârnesc pentru cei robiți și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește!
binecuvânteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit, cu harul și cu lucrarea Preasfântului Duh Domnului să ne rugăm. Aleluia! Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe noi înșine și ni pe ea, pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Mai înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul, și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al Lui, binecuvântat ești, Doamne! Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita, stăpâna noastră, Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Unule născut, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, Cela ce ești fără de moarte, și ai primit pentru mântuirea noastră, a te întrupa din Sfânta Născătoare de Dumnezeu. Veni, pomenește-ne pe noi, Doamne. Fericiți cei săraci cu Duhul, că acelora este împărăția cerurilor, că aceia se vor milui. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți făcătorii de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema. Acelora este împărăția cerurilor. Fericiți de sfini, când vă vor cărî pe voi și vă vor prigoni și vă zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Miță că de la Hristos mântuiește-ne pe noi, Fiul lui Dumnezeu, Cele ce ai înviat din
vecilor. Amin. În Hristos ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Dumnezeule, caută din cer și vezi ce cercetează lumea aceasta pe care a făcut-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Doamne, caută din cer și vezi și cercetează lumea aceasta pe care a făcut-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din Epistola către Evrei a Sfântului Apostol Pavel, citivem. Să luăm aminte. Ca să-i aducem lui Dumnezeu închinare plăcută, cu bună cucernicie și cu sfială. Rămâneți într-o dragostea frățească, primirea de oaspeți să nu uitați, că prin aceasta unii, fără ca să știe, au primit. Aduceți-vă aminte de cei ce îndură rele, pentru că și voi sunteți în trup. Și îndestulați-vă cu cele ce aveți, căci însuși Dumnezeu a zis: nu te voi lăsa, nici nu te voi părăsi. Pentru aceea, având bună îndrăzneală să zicem: Domnul este într-ajutorul meu, nu mă voi teme lui Dumnezeu. Priviți cu luarea minte acum și-au încheiat viața și urmați-le credința. Iisus Hristos, ieri și azi și în veci, este Binecuvântați în al preasfințite stăpâne pe binevestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan. Apostol și Evanghelist Ioan, Credeați-i celui ce binevestești cuvânt cu putere multă, spre plinirea Evangheliei Fiului Său Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos. Să ne fie mie după cuvântul înalt preasfinției voastre, stăpâne. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Și Duhului Tău, Stăpânitorule, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne,
Doamne, miluiește! Pentru un prea sfințitor episcopul nostru, timii nostru, cei de predăuților, pentru frații noștri, cei de Hristos. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor, rămân de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru armata țării cea iubitoare de Hristos, pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul nostru. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru Părintele Stareț, Arhimandritul Mihail, împreună cu toți părinții, frații și ostenitorii acestei sfinte mănăstiri, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru frații noștri, preoți, rămânahi, erodiaconi, diaconi, monași și monahii, și pentru toți frații noștri, cei într Hristos. Vieți vedem și cuvântul adevărului. Doamne, miluiește! Evanghelia dreptății. Doamne, miluiește! Să-i unească pe dâns și cu Sfânta sa sobornicească și apostolească biserică. Doamne, miluiește! Mă repădați, pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, Axios. Doamne, miluiește!
biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, uite întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți mai de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia Domnului să ne Și prin vieții noastre, fără durere, neînfruntat în pace, și răspuns bun la fricoșătoarea judecata lui Hristos să cerem. Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină de lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut neînfăcut, cel de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut ceruri și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece viii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl procede și într-o săvârnicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte, Sfânta jertfă în pace a o aduce. Și cu Duhul Tău, să avem inimile. avem către Domnul, cu vrednicie. acum și pururea și în vecii vecilor. Să fie binecuvântat Dumnezeu și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, cu voi cu toți. Și cu Duhul Tău. Procede otonic diacon, Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încurat
Vrednic este. Cinstitele daruri ce s-a adus și s-a sfințit, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnul nostru, slăv, cele de suflet, Credincioși, Sfântul și dreptul Lazar, cel a patra zi înviat, pe care facem pomenire și cinstire în această zi de sâmbătă, înaintea Duminicii Sorilor. Pe cei de atunci, din totdeauna, că moartea, așa cum el înși a spus, înseamnă o adormire. Și trezirea din această adormire, din această moarte, înseamnă înviere. Face păcatele pe care le facem în tot ceasul și în tot locul. E frumoasă viața creștină, dar frumusețea ei este dată de credința noastră, de nădejdea noastră, de dragostea noastră creștinească și, în ultimul rând, de strădanile noastre de a ne feri de orice gând, de orice cuvânt, de orice faptă, toate considerate greșeli și păcate, mai grave sau mai puțin grave. Viața și învierea noastră. Și El ne-a dovedit cu prizosință prin faptele pe care le-a făcut, prin învierea fiicei lui Air, a văduvii din Nain, în Vechiul Testament, se amintește de învierea morților, rocul, Ilie și alte fapte de înviere a morților. Cât de frumoasă este viața noastră oamenilor. Făcuți de Dumnezeu și înviem. Și înviem. Și trebuie să ne străduim să înviem pe viață veșnică, bucurie veșnică și nu o sândă veșnică. Vreți ca toate să le primiți în această epahie și pe toți să-i bucurați. Și de aceea am vrea să vă mulțumim pentru jertfa și osteneala înaltă Sfinției voastre de a fi astăzi în mijlocul nostru. Aș vrea de asemenea să mulțumesc părinților slujitori
care astăzi au fost cu noi împreună liturghisitori, corului care ne-a bucurat sufletește prin cântările frumoase psaltice, dar și dumneavoastră tuturor celor care astăzi ați lăsat treburile dumneavoastră, pentru că în rânduiala dumneavoastră de familie, astăzi normal este o zi de muncă. Mai ales că mâine urmează a fi sărbătoarea Sfintelor Florii. Și așa cum spunea doamna Preasfințitul, osteneala dumneavoastră nu este mică, ci mare, mai ales în aceste timpuri destul de grele, pentru că ați lăsat ale dumneavoastră, v-ați chibzuit rânduielile casei și ale familiilor noastre, ca și aici să ne ajutați așa cum puteți de a ridica acest sfânt lăcaș. Așa cum spunea la Preasfințitul, sunt doar câteva persoane de aici, din cei de bază, care au pus umărul încă de la prima piatră de temelie și mai avem și pe alții care din binecuvântate pricini și din cauza îndepărtării lor, ca și spațiu, n-au fost alături de noi, dar ne-au transmis cele bune și de folos. Vă mulțumim pentru bunătatea și dragostea cu care de fiecare dată părintește ne-o arătați și mulțumim și pentru ierătonia celor doi părinți care ați făcut astăzi un preot și diacon, pentru că este nevoie. Pentru că treburile sunt multe și săcerătorii sunt, sau lucrătorii sunt din ce în ce mai puțini. Vă mulțumim din suflet pentru bunătate și pentru dragoste. Mulțumim pentru osteneală, pentru pricepere și fericire. Să rămână. Și fericire. Frică de Dumnezeu cu care și cu drag, hapă de viață, ne părtășește. Bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Cred, Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, care a venit în lume să mântuiește cei păcători, pe care cel din Tăi sunt eu. Îndăruiesc că acesta este însuși prea curat cu Tău și acesta este însuși scurs în cele Tău, deci mă rog Ție, miluiește-mă și mi-arată mie greșalele mele, cele de voie, cele fără de voie, cele cuvântul, fapta, cu știință și cu neștiință și mă învrednicește fără de o sândă, să mă împărtășesc cu prea curatele Tale taine spre tare păcatelor mele spre viața de veci. Amin. Cine Tale, cele de taina asta, Sfântul Dumnezeu părtaș, mă primește, nu voi spune vrăjmașilor Tăi taina Ta, nici sărutare îți voi da ca Iuda, ci ca în harul și a trupului. Amin. Se împărtășește Romul lui Dumnezeu. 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 Da. Da. Mai încă să ajungă în stare să Dumnezeieștile, Sfintele, Preacurantele, Nemuritoarele, Cereștile și de viață făcătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos, taine cu vrednicie să mulțumim Domnului, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată de săvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, cerând pe noi înșine și unii pe alții, și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! Fie Sfințenia noastră și Ție slavă vecilor. Amin. Învierea cea de obște mai înainte de patima Ta, încredințându-o pe Lazar din morți l-ai sculat, Hristoase, Dumnezeule, pentru aceasta și noi ca pruncii, semnele biruinței purtând, Ție, biruitorului morții, strigăm, Osana celui dintr-un
înălțime, bine ești cuvântat cel ce vii, într-un numele Lui. Dumnezeu nostru, Fiul și Cuvânt Dumnezeu, Păstor cel Mare, care a ridicat păcatul de oameni toate vremurile, când au fost dreptate la tine din lucrat de răzbătească. Prin vreștea acum s-a spus și noastră păcătoși pentru frații noștri și surorile noastre, ca să plătați rândul Sfântului și al iubitului, ce nu prin mine vei cu iertare de păcat și din necuritatea de bogată, în acest ceas de apucat și de bogate, așa cum atunci primează păcătoasă, vă rog cel păcășit de multului păcate, precum a făcut în harul cel ce ți-a mărturisific în altar piruit pe altar crucii, pentru mirostirea ce păredași. Acolo vom veni să vășim și o căzitoare și de biserici și alte trădini. Să ne miliați și ludiați ca un bun și oameni iubitori. Amin. Să Părintele și Doamne, și Hristos, Dumnezeu nostru, și ești pe noi. Amin. Milostive, miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu curățește-mă, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit într-un cuvintele tale.